prin Tine izbăvindu-ne de tot necazul după datorita mulțumire, pe Tine apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru te rugăm, Cel ce ai îndrăznire către Domnul din toate nevoile ne slăbozește pe noi ca să-ți cântăm Ție. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Înger, înainte stătător al cetelor drepților, Tu ești Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea Ta. Și cu fierbințeală și dragoste te măresc și zic către Tine așa: bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pierirea demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că Tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dădătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te prin care se luminează făptura, bucură-te prin care se gonește necazul, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorile Ioane. Văzând toți prea luminată vedenia Ta, prorocule, și noi zicem că preamăritul Tău chip cu nepricepută înstrăinare nouă se arată, căci atingându-te cu mâna de creștetul stăpânului, ai grăit așa, Aleluia. Înțelegere din buze întinate, cum este cu putință a lăuda numele Tău, Dumnezeescule Ioane, prorocule, și cel mai întâi tuturor cetelor drepților, și rugăciune cu cântare aducem Ție așa. Bucură-te, luminătorul vedeniei cele neobișnuite, bucură-te, plinire a multă lumină, bucură-te, laudă dumnezeiască a Sfinților lui Hristos, bucură-te, cer cinstit al drepților lui Dumnezeu, bucură-te, cunoștință fără de număr ce o dăruiești cântăreților Tăi, bucură-te, sănătate prea minunată împărțită credincioșilor, bucură-te, minune mult mărită de îngeri, bucură-te, Cel ce ești rana demonilor de mult plâns, bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele, bucură-te, zarea focului celui dumnezeiesc, bucură-te, luminarea și dulceața credincioșilor, bucură-te, povață și lumina orbilor, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorile Ioane. Putere din cer, Ioane, prorocule, dăruiește nouă celor ce lăudăm înfricoșătoarea și uimitoarea Ta minune cea purtătoare de lumină și ca aurul strălucitoare și preamărită, că luminezi inimile credincioșilor, celor ce cu credință cântă lui Dumnezeu, Aleluia. Toată lumea Te are pe Tine, mare apărător și bun ajutător într-o nevoi, pentru aceea, ca pe un apărător al credincioșilor și grabnic izbăvitor, Te cinstim pe Tine și într-o pomenirea Ta daruri ca acestea aducem Ție. Bucură-te, făcătorule de multe minuni, bucură-te, înțelepte, dătător de poruncă nouă, bucură-te, fierbinte, risipitor de vrăjmași, bucură-te, mângâietor al firilor celor necăjite, bucură-te că Te rogi pentru noi către Domnul, bucură-te că Tu pe tiranul îl gonești de la noi, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te că îndepărtezi gândurile cele pline de răutate, bucură-te, fierbinte folositor al bolnavilor, bucură-te, mărgăritarul cel luminat al lui Hristos, bucură-te prin care se luminează lumea, bucură-te prin care s-a gonit vicleșugul, bucură-te, prea cinstite înainte mergătorile Ioane. Din toate necazurile slobozește pe toți, care cu dragoste și cu bucurie săvârșesc pomenirea Ta cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, căci ca o făclie purtătoare de strălucire luminezi pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aleluia. Soare purtător de lumină, sfeșnic cu strălucire de aur, sfințește, curățește pe cei ce prăznuiesc pomenirea Ta cea dumnezeiască, că se înfricoșează toți grăinții așa. Bucură-te, sfeșnicul luminii cele neapuse, bucură-te, scaun de nematerialnic foc,
Bucură-te, mângâierea sufletească a pământenilor celor necăjiți. Bucură-te, sănătatea trupească a oamenilor celor bolnavi. Bucură-te, stâlpul de bucurie cel în chip de foc al drepților. Bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și frumusețea oamenilor. Bucură-te, cârmaș prea luminat celor ce înoată. Bucură-te, hrănitor preamărit al celor flămânzi. Bucură-te, stea mai luminoasă decât soarele. Bucură-te, sfeșnic strălucit cu rază de aur. Bucură-te, dătătorule de daruri înțelepților. Bucură-te, ajutătorul celor lipsiți. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorului Ioane. Prorocule, vrând să mântuiască Domnul pe pământeni din înșelăciune, a ieșit din pustie ca înainte mergător al Domnului și a înmulțit pe pământ darul din destul sfinte și toate le luminat cu dumnezeiască cunoștință. Pentru aceea cântăm lui Dumnezeu așa, Aliluia! Văzut a fi oamenilor, prorocule, cinstită mâna ta, când s-a atins să boteze pe Domnul și s-au înfricoșat, și cântare dumnezeiască cu bună alcătuire s-au nevoit a cântați așa. Bucură-te, slujitorul cel prea luminat al lui Hristos, bucură-te, înțelepciunea tuturor neamurilor. Bucură-te, doctore luminat al bolnavilor, bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor. Bucură-te, frumusețea cea prea luminată a Bisericii lui Hristos, bucură-te, loc prea cinstit cu bun miros al lui Dumnezeu. Bucură-te, minunea minunilor cu multă mărire, bucură-te, dare cinstită cu multă dăruire. Bucură-te, vas duhovnicesc prea luminat, bucură-te, comoara darului cea prea cinstită. Bucură-te, luminătorule al măriților mucenici, bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților. Bucură-te, prea cinstit înainte mergător de Ioan. Capul tău cel Dumnezeu stăindu-ți se, Ioane prorocule, Irodiada purtându-l se minuna că n-a cunoscut de ce se mustra, și acum ca un înger petreci cu oamenii vorbești, iar ucenicii văzând tăierea ta tânguindu-se, au cântat lui Dumnezeu Aliluia. Prorocule, când ai zis, nu sunt vrednic a deslega curelele de la picioarele celui ce vine după mine, s-au înfricoșat toți auzind acestea, până când au văzut pe acela botezat și cântând au grăit către tine unele ca acestea. Bucură-te, mărgăritar de mult preț, bucură-te, gura cântărilor celor cinstite, bucură-te, lauda cea dulce a prorocilor, bucură-te, arma cea nebiruită a credincioșilor, bucură-te, graiul cel frumos al pusnicilor, bucură-te, mirul cel cu bun miros al cucernicilor preoți, bucură-te, turnul cel nebiruit al credincioșilor, bucură-te, făclia cea prea luminată a bisericii, bucură-te, hrănitorul săracilor și al străinilor, bucură-te, vindecarea orbilor și a șchiopilor, bucură-te, piatră scumpă de mult preț, bucură-te, făclie mult luminoasă, bucură-te, prea cinstit înainte mergătorule Ioane. Mare acoperitor și folositor, ca pe un turn de tărie te-a aflat pe tine, Ioane, lumea, cel ce ești mai cinstit decât toți pământenii și decât toți drepții și preacuvioșii și arhiereii, că se spăimântează toți cunoscându-ți viața ta cea nematerialnică și de aceea cântă lui Dumnezeu Aliluia. Arătat a făptură nouă stăpânul tuturor prin tine, Ioane, căci fiind atins creștetul stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și a luminat pe cei ce gresc către tine, unele ca acestea. Bucură-te, dătătorul bucuriei celei dumnezești, bucură-te, pierzătorul blestemului înșelăciunii cele diavolești. Bucură-te, luminarea și lauda sfinților, bucură-te, desfătarea și bucuria drept credincioșilor. Bucură-te, trandafir cu frumoase vopsele ale mirosului celui de taină. Bucură-te, crin cu bun miros. Bucură-te, vedenie înfricoșătoare. Bucură-te că umpli de bune mireasma sufletele. Bucură-te, păzitorul cel neînbiruit al pământenilor. Bucură-te, scara cea cu
înăsuirea credincioșilor. Bucură-te prin care se înnoiesc cele de jos, bucură-te prin care se închină cele de sus. Bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Vedenie străină dacă a văzut Zaharia, pentru tine fiul său Ioane prorocule s-a spăimântat când a văzut pe Gavril, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut și îndată a cântat lui Dumnezeu, aleluia. Cu totul ești tu celor din nevoi strajă tare și ocârmuitorilor slavă și stăpânie, că prin tine, Ioane, credincios și biruiesc toate semețiile vrăjmașilor, și lăudându-te te măresc cu tocmită cântare așa. Bucură-te izbăvirea și curățirea păcatelor, bucură-te vas cinstit al Domnului, bucură-te cântarea frumusețată a Stăpânului, bucură-te cetate de Dumnezeu sădită și rai de hrană. Bucură-te loc de Dumnezeu umblat și lumina vieții, bucură-te că ai înflorit rodul curăției. Bucură-te că izvorăști râul înțelepciunii, bucură-te săditorul livezii celor fără de materie, bucură-te lucrătorul odraslei cele nestricăcioase, bucură-te prin care ne-am luminat noi toți, bucură-te prin care s-au mântuit credincioșii, bucură-te că izvorăști luminarea dreptei credințe, bucură-te prea cinstite, înainte mergătorule Ioane. Înfricoșatul sa Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Isus, venind către dânsa la închinare și pruncul în pântecele ei cu bucurie a grăit, Cel ce luminezi toate, luminează-ne și pe noi care cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Dacă au intrat în urechile lui Zaharia graiurile Elisabetei, înțelegând dezlegarea celor nevăzute ce vor să fie, toți s-au minunat ce au grăit așa. Bucură-te, tăinuitorule al celor negrăite, bucură-te, dezlegătorule al stricăciunii celui întâi zidit. Bucură-te, dătătorul cunoștinței de cele ce vor să fie, bucură-te, surpătorul mândriei celor potrivnici. Bucură-te, reazem și tărie drept măritorilor oricârmuitori, bucură-te, tărie și folositor credincioșilor Domnului. Bucură-te că luminezi ochii inimilor, bucură-te că întuneci gândurile cele rele, bucură-te cântare frumoasă și cu bun miros, bucură-te suflet cinstit al sufletelor celor bune, bucură-te doctorul sufletelor și al trupurilor, bucură-te apărătorul minunilor celor multe, bucură-te prea cinstite înainte mergătorule Ioane. Sfinte, izbăvești de toate nevoile pe toți cei ce aleargă la tine, la dumnezeiască pomenirea ta cea purtătoare de lumină și cu raze strălucitoare, că ai îndrăznire către Dumnezeu și poți să izbăvești din nevoi pe cei ce cu dragoste cântă Lui. Aleluia! Zid ești oamenilor, Sfinte Ioane, și turne biruit într-o războaie, că prin folosirea ta cea nebiruită se biruiesc taberele vrăjmașilor, iar noi, fiind mântuiți, grăim către tine unele ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor, bucură-te, alungătorul cel tare al dușmanilor, bucură-te, cel ce biruiești tabere în zile de război, bucură-te, cel ce dăruiești sfaturi de taină, bucură-te, crin iubitor de mir al mirosului celui de taină, bucură-te, trandafirul cel neveștejit al mirosului celui dumnezeiesc. Bucură-te că izvorăși râul vindecării. Bucură-te că din tine curg pâraie minunate. Bucură-te, steaua care luminezi lumea. Bucură-te, lumina care luminezi cele întunecate. Bucură-te, umblarea și tăria șchiopilor. Bucură-te, povața și lumina orbilor. Bucură-te, prea cinstite înainte mergătorule Ioane. Prorocule, Sfinte Botezătorule, pentru mulțimea minunilor tale celor vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasuri care să minuneze tot neamul omenesc, nimic nu am săvârșit cu vrednicie față de darurile tale, pe care le dăruiești nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu. Aleluia!
purtătorule de lumină și Dumnezeescule Ioane, prorocule, cu înfricoșătoarele și luminatele tale minuni, luminează și strălucește inima noastră a celor ce cu dragoste îți aducem ție rugăciuni și graiuri ca acestea. Bucură-te, folositorul săracilor și al văduvelor, bucură-te, vindecătorule al multor neputincioși și bolnavi. Bucură-te, lauda cea dulce a celor necăjiți, bucură-te, mângâierea frumoasă a celor osteniți. Bucură-te, întărirea cea prea mărită și minunată a credincioșilor, bucură-te, prorocia și îngrădirea de apărare a bisericii. Bucură-te că celor ce înnoată tu le ești povățuitor, bucură-te că te-ai arătat doctor celor bolnavi. Bucură-te, locul hranei cele fără de moarte, bucură-te, pacea vieții cele nestricăcioase. Bucură-te, țarina pomilor celor înfloriți, bucură-te, rădăcină din odraslă, pururea vie. Bucură-te, prea cinstite înainte, mergătorule Ioan. Sfinte botezătorule de dar dumnezeiesc din cer cântăreților tăi, că luminezi ca o făclie prea luminată pe cei credincioși și ars pe cei ce nu cântă cinstitei tale biserici lui Dumnezeu. Se luminează credincioșii de a ta vedere, lăudându-te cu cântări preamărite, căci ca un rai frumos dumnezeiesc și stăpânesc, botezătorile sfinte în miresme sfințind, pe cei ce te laudă pe tine cu fierbințeală și îți cântă așa. Bucură-te, mărgăritarul cel frumos și de mult preț, bucură-te, izvorul cel prea frumos și prea bogat, bucură-te, vasul cel iubitor de mir îngerilor și oamenilor, bucură-te, numele cel scump al prorocilor și al apostolilor, bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor, bucură-te, pecetea celor două testamente, bucură-te că izbăvești din nevoi pe cei robiți, bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor, bucură-te, floarea cea prea frumoasă a drepte credințe, bucură-te, mirul celor cu bun dar, bucură-te, prea cinstite înainte mergătorule Ioan. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și îi scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, Aleluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și îi scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, Aleluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și îi scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, Aleluia. Înger înainte stătător al cetelor drepților, tu ești, Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminezi pe toți cei ce laudă în dumnezeiască pomenirea ta și cu fierbințeală și cu dragoste te măresc și zic către tine așa: bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, căderea de pierirea demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te, prin care se luminează făptura, bucură-te, prin care se gonește necazul, bucură-te, prea cinstite înainte mergătorule Ioan.
prin Tine izbăvindu-ne de tot necazul, după datorita mulțumire pe Tine apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru te rugăm. Cel ce ai îndrăznire către Domnul din toate nevoile ne slobozește pe noi, ca să-ți cântăm Ție, bucură-te, prea cinstite, înainte mergătorule Ioan.